Mulțumesc, domnule președinte. Dragi colege, dragi colegi, Ziua Internațională a Copiilor Victime ale Agresiunii, inițiată de Organizația Națiunilor Unite, este marcată pe 4 iunie. Ea este marcată pentru a atrage atenția asupra impactului devastator al abuzurilor fizice, mentale și emoționale asupra copiilor. Această zi ne reamintește că peste tot în lume copiii suferă din cauza diferitelor forme de abuz, iar menirea noastră este să luptăm și să protejăm drepturile fiecărui copil. De cele mai multe ori, abuzul suferit în copilărie își arată efectele și când copilul devine adult. Conform unor adrese formulate către toate cele 47 de DGASPC-uri din țară, anul trecut au fost înregistrate 17.313 sesizări de abuzuri asupra copiilor, iar în primele luni din acest an, numărul sesizărilor depășea deja 1.500. Dintre acestea, 9.019 cazuri au fost confirmate, iar aceste cifre reflectă însă doar parțial realitatea. Există multe situații încă în care abuzurile nu sunt reclamate din diverse motive, iar acesta este un aspect pe care trebuie să-l luăm în considerare și să-l corectăm. Personalul medical, cadrele didactice, polițiștii sau asistenții sociali pot semnala și se pot autosesiza în situațiile în care se revelă un act de violență asupra unui copil, fie că această violență este fizică, emoțională sau sexuală. Sesizările din partea profesioniștilor pot schimba viața și viitorul a mii de copii abuzați anual în România. Pe lângă abuzurile din familie, copiii pot suferi și din cauza fenomenului de bullying, din cadrul școlii sau din lumea virtuală. Copilul este etichetat, tachinat, batjocurit în cercul său de cunoștințe sau de către colegi. Uneori aceste tachinări se transformă în îmbrânceli sau chiar în atacuri fizice. Este o realitate care se întâmplă astăzi, aici, în România. Nedepistat la timp, bullying-ul poate lăsa traume și repercursiuni irreversibile asupra adaptabilității copilului în societate. Aceștia sunt oamenii care vor construi România după noi. Avem responsabilitatea și avem puterea de a crea servicii necesare pentru reabilitarea copiilor care au căzut victime ale abuzurilor. Putem interveni pentru a informa și educa copiii, părinții, cadrele didactice și toți ceilalți actori implicați în ceea ce privește abuzurile asupra minorilor. Avem mijloacele pentru a dezvolta campanii de prevenție a oricărei forme de abuz, fie că vorbim despre bullying-ul din școli, online, cât și a situațiilor de abuz și neglijare. Fiecare dintre noi trebuie să fie conștient că raportarea cazurilor de abuz este extrem de importantă pentru viața unui copil, dar și acțiunile de prevenție pot face diferența de multe ori între viață și moarte. Vă mulțumesc, Oana Băzgan, deputat independent.